Salutare prieteni, cu voi canalul Pigeon Roșu și bine ați venit la un nou episod. Și da, fraților, azi avem 3 achiziții noi la pui. 2, un porumbel de Gilema, un pui de Catris și un pui din masculul lui Enache Ionuț, care a bătut și Câmpul Lungu și Călineștiul și aproape județul Argeș la fund, la Berezenca cu el. Acest albastru de aici, cel de acolo e de Gilema și cel de acolo mic, bălțatul ăla de Catris. Hai, uitați-l. Ăștia sunt puii cei care nu zboară. Am aici, sus în aer, am 16 pui și cu ăștia 3, cu ăștia 6 vine 22 de pui, că știți prea bine că mi-au murit puii. La matcă mai am un pui de separat, la zburător 2 pui, deci 22 și cu 3 25. Și cu cel de sus, cu cel de acolo 26, cu cel de aici lisul 27. Acum porumbeii sunt la, cum să vă spun eu, la odihnire, la semi-întuneric, fiindcă eu când închid ușa asta e întuneric, vedeți, dar o deschis ca să pot să fac video. Așa. Toți porumbeii au sub ei ouă de plastic, ca să pot să văd așa. Toți porumbeii au ouă de plastic, îi motivăm pentru etapa de 550. Nu pot să-i las afară, fiindcă sunt pui afară și nu vreau să facă contact cu ei. Așa. V-am spus, cu femeia aia neagră am 3 din 3. Cu Arnold am 3 din 3. Cu alba am 2 din 3. Cu ăsta, cu cine mai am 2 din 3? Ăsta de aici are 1 din 3. Am mai mulți care au. Lista aia de sus are 2 din 3. Are cu Arnold. Așa, nu afară. Deci când am făcut video de ieri aveam acasă 13 din 15, cum v-am spus. Mi-au venit și ea 2, femeia de acolo, cu femeia asta de aici. Ieri mi-a venit pe ploaia torențială, am găsit-o pe spunic aici, săraca plângea să intre, că eu am ăsta închis, că, cum v-am spus, pui afară și nu pot să facă contact cu ei. Băgăm 13 bucăți, am și plătit tot, băgăm 13 bucăți la fond și la maraton cu 13, deci am început cu 17 porumbei. Cu 17 porumbei am început și din 17 am acasă 16. În 3 etape. Am pierdut un singur porumbel care era tardiv, doamne, pripășit la mine și știam că nu poate. S-a și văzut după el că nu poate. Așa, și acum să vorbim despre, cum să vă spun, despre recuperare, cum recuperez eu porumbei. Ei când vin de la concurs le administrez în apă un electrolit cu glucoză. A doua zi și a treia zi le dau ori de tricomonoză, ori de salmonelă de prevenire, ori de respirație, cum săptămâna asta, acum e a doua zi de respirație, fiindcă vine fundul și trebuie să nu dea de greu ei, fiindcă se anunță ploi, se anunță vijelie, asta e urât afară. Și a patra zi le dăm de ficat cu vitamine, ca să se refacă ei complet. Și a cincea zi pleacă la concurs la noi. Asta este, cum v-am și spus, eu nu țin porumbei numai pe mâncare. Eu țin porumbei ca să le dea tot din ei, să îi văd eu că până nu mai poate. Și când nu mai poate, când îl văd, îl las acasă. Uitați, ăsta de 2009 vrea să o cu Vâlceanca. Abia știți că el acolo sus avea cuibul și îl bate ăsta de la pompii.
Așa că i-am pus cuib acolo la gol și acolo și-a luat. Vedeți, am pus un cuib, acum nu mai o bate. Așa, deci cum am vrut să revenim la pui, am 22 de pui și cu de aici 2, trebuie să separăm 2 de aici, 2, 1 de aici, 2 de aici, pardon, 2 de aici, 2 de acolo, 4, 22 și cu 4 fac 26 de pui. Ce mai am aici? Asta de aici, 27, că unul nu îl dau și acolo la fel, unul îl dau. 27 și pui ăștia de la roșu la fel. 29 de pui o să bag la concurs, o să vedem câți lăsăm acasă, nu știu dacă bag 29, fiindcă ieri a dat după porumbei, deci de vreo 4 zile am numai la pui, cum să zic eu, numai ghinion, efectiv. Dă unul după ei, pleacă, ieri am avut 2 pierderi și al 3-lea porumbel e grav rănit, pieptul e făcut praf la el, nu imaginez cum efectiv, dar nu mai contează, lasă că am pierdut eu o grămadă. Deci da, prieteni, cam acesta, uitați și pui acum au venit și ei, uitați-vă sus. Cam acesta a fost episodul, cu voi pe canalul Opinion Roșu și ne revedem data viitoare, la revedere!